tuturor și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Eu sunt Georgiana. În clipul de astăzi v-am decis să vă povestesc un pic despre măștile faciale. În clipul anterior, în cel de marți, am vorbit despre produsele de îngrijire, produsele de make-up destinate persoanelor cu tenul mix și tenul gras, produse care pentru mine funcționează, produse pe care eu le-am încercat și produse de la care am obținut rezultate foarte bune. Și acolo m-am amintit un pic și despre măștile faciale, dar nu am intrat în detalii pentru că știam că pregătesc acest videoclip și aceasta mi se pare oricum o temă de abordat separat. Am început să folosesc măști faciale prin perioada facultății, aveam în jur de 20 de ani când am început să folosesc măști. Am început cu pudra de argilă și imediat o să vă spun impresia mea despre acest produs. În general, dacă aplic o mască purificatoare, o mască destinată persoanelor cu tenul mic și gras care are proprietatea de a curăța porii sau o mască exfoliantă, încerc să aplic masca respectivă după ce am făcut o baie mai fierbinte pentru că am porii deschiși și mi se pare că masca acționează mult mai bine așa și că reușește să extragă mult, mult mai bine impuritățile. Dar nu pe toate le aplic așa, pentru că am și câteva măști nutritive și pe acelea le aplic îndeoseb după ce îmi fac o exfoliere. Iar ca să-mi dau jos o mască facială, indiferent de tipul acesteia, mai puțin dacă este mască din aceea sub formă de șervețel, folosesc un prosopel. Folosesc astfel de prosopele care sunt foarte, foarte mici, cât să te ștergi doar pe față cu ele, le ud foarte, foarte bine cu puțină apă călduță și îmi curăț masca de pe față. Îmi plac foarte mult aceste prosopele, îmi place să le folosesc pentru a-mi curăța măștile faciale. În momentul în care îmi curăț masca, am impresia că se face și o mică exfoliere. Se curăță mult mai bine din punctul meu de vedere. Folosesc un prosopel odată, mi-am dat masca jos, după care îl pun la spălat și îl spăl, dezinfectez foarte, foarte bine. Puteți să folosiți și feșe sterile, dacă vă este mai simplu așa, și să vă dați cu ajutorul lor jos masca de pe față, le-ați folosit și le-ați aruncat direct. Dar eu am o groază de prosoape din acestea pentru față și le folosesc pe ele. O să încep cu masca de argilă. Masca de argilă, v-am spus, am început să o folosesc din perioada facultății, aveam vreo 20 de ani și o folosesc până în prezent. Este un produs extraordinar pe care vi-l recomand să-l aveți în casă, fie că aveți tenul mixt, tenul gras, fie că aveți un ten mai uscat. Masca cu argilă, în funcție de ingredientele cu care este amestecată, funcționează foarte bine pentru toate tipurile de ten. Eu folosesc pudra de argilă de la Asla Vital, mereu am folosit această pudră de argilă, acum chiar am această variantă maxi la căletușă, are 750 ml. Nu mai am foarte multă și chiar trebuie să o termin pentru că expiră în septembrie anul acesta. Am aici în interior niște lingurițe, cu ajutorul lor măsor cantitatea de pudră necesară unei măști. Folosesc o linguriță dacă vreau să-mi aplic doar în zona T masca, folosesc două lingurițe dacă mi-o aplic pe toată fața. Această mască, această pudră de argilă, de fapt, o amestec cu apă de la robinet, am amestecat-o foarte multă vreme cu apa de la robinet și a funcționat foarte bine și așa, sau cu apă plată, o amestec și cu apă micelară, dar poate fi amestecată și cu alte ingrediente în funcție de tipul vostru de ten. Nu vreau să intru în foarte multe detalii pentru că eu nu am încercat masca de argilă să o combin cu altceva în afară de apă sau apă micelară, dar de obicei masca, pudra de argilă de la Asla Vital vine cu instrucțiuni și acolo găsiți toate informațiile necesare pentru a vă face o mască potrivită tenului vostru. Poate fi amestecată cu puțin ulei, cu miere, ulei de măsline sau ulei de cocos, cu miere, cu zeama de la puțină lămâie, se fac foarte, foarte multe combinații. Poate fi folosită și ca tratament, dacă aveți un ten cu probleme, folosiți în fiecare zi această mască și o aplicați pe zona cu probleme și o să observați într-o săptămână, două, că zona respectivă, zona cu probleme, o să-și îmbunătățească aspectul. Îmi place să folosesc pudra de argilă pentru că dacă am tenul mai încărcat sau am tenul foarte gras, dacă mi-aplic o mască pe bază de pudră de argilă, problema este ca și rezolvată, cel puțin pe moment, pentru că măștile de obicei funcționează pe moment, pe termen lung, doar dacă continuăm să le folosim, probabil. Această mască pe bază de pudră de argilă îmi place să o combin și cu alte măști, pentru că dacă o folosesc și am observat, dacă o folosesc în zona aceasta unde tenul meu nu este gras, îmi usucă foarte, foarte tare tenul. Nu am încercat să o combin cu altceva și să-mi aplic tot argilă și aici. Aplic pur și simplu o altă mască. Și masca pe care o folosesc pentru restul feței ar fi aceasta de la Pelamar.
Este o mască intens hidratantă și o folosesc în zona aceasta a obrajilor, pentru că aici tenul meu nu este gras, am un ten normal, iar acum iarna chiar are tendința de a se mai usca un pic din când în când, din cauza frigului, din cauza gerului, în fine. Această mască am încercat să o folosesc și pe toată fața, nu îmi place să o folosesc în zona T, pentru că îmi lasă o peliculă grasă după ce dau jos. Simt că lasă o peliculă grasă pe suprafața pielii, dar aici, unde tenul meu este normal, unde nu am exces de sebum, face minuni, îmi place foarte mult, îmi lasă o piele foarte, foarte fină și îmi place să combin această mască de la Pelamar cu pudra de argilă. Când îmi aplic pudra de argilă în zona T, pe restul feței îmi aplic această mască de la Pelamar. Pe aceasta de la Pelamar vă recomand, dacă aveți tenul normal, spre uscat, deshidratat, face o treabă destul de bună, hrănește foarte, foarte bine pielea. Pentru tenul meu gras nu este tocmai ok. Următoarea mască pe care o folosesc este aceasta de la Kiehl's, este tot o mască pe bază de pudră de argilă. Este gata preparată această mască, cam așa arată, o puteți aplica direct pe ten. O folosesc și pe aceasta imediat după o baie mai fierbinte, pentru că am porii deschiși și face o treabă mult mai bună așa decât dacă aș aplica-o în orice alt moment al zilei. Este o mască pe bază de argilă albă amazoniană, purifică intensiv pentru reducerea porilor. Într-adevăr, am observat că după ce îmi dau această mască jos, porii mei nu mai sunt chiar atât de dilatați. Chiar am această problemă aici, în zona aceasta. Porii sunt foarte dilatați de obicei la mine. După această mască arată zona mult mai bine. Efectul său nu se menține în timp, dar după ce folosesc masca, rezultatele se văd pe moment. Oricum, cam asta e treaba cu măștile. Ele trebuie să funcționeze pe moment, pe termen lung trebuie să continui să le folosești ca să obții rezultate. Diferența dintre aceasta și pudra de argilă, pe lângă faptul că această mască de la Kiehl's este mult, mult mai scumpă decât pudra de argilă, pudra de argilă îmi lasă fața mult mai uscată decât această mască și nu pot să spun că pudra de argilă face ceva la nivelul porilor dilatați, adică nu are efectul acela de a estompa aspectul porilor dilatați. În schimb, aceasta îmi lasă o piele ceva mai fină, mai hidratată, îmi simt pielea un pic mai bine după ce dau această mască jos. După ce dau masca cu pudră de argilă, am acea senzație de piele care mă ține. Oricum, după aceste măști, mi-aplic o cremă hidratantă și problema este rezolvată, dar după această mască de la Kiehl's nu-mi simt pielea, nu am senzația aceea de piele care mă ține. Această mască o pot aplica fără probleme pe toată fața, nu mi-a uscat, nu am simțit că sunt zona unde să-mi fi uscat pielea. Vă recomand acest produs dacă vreți să dați ceva mai mulți bani pe o mască. V-am mai spus eu, cred, despre cei de la Kiehl's, că vă puteți duce în magazinele lor și beneficiați de o consultație gratuită și în urma acelei consultații puteți primi și eșantioane cu produsele ce v-au fost recomandate. Puteți să cereți și voi eșantioane pentru această mască, de exemplu, dacă sunteți curioase și vreți să o încercați. Am avut eșantioane cu această mască și mi-a plăcut foarte, foarte mult. Da, este un produs ce îmi place. Recunosc că îmi place această mască, face o treabă destul de bună. Folosesc această mască o dată sau de două ori pe săptămână, depinde. Dacă nu mi-aplic masca cu pudră de argilă, atunci o folosesc doar pe aceasta la început și la sfârșit de săptămână sau când simt că am nevoie. Dacă folosesc și masca cu pudră de argilă, atunci o folosesc o singură dată, pentru că amândouă sunt pe bază de argilă, amândouă fac cam același lucru și nu vreau să exagerez cu aceste măști. Următoarea mască este o mască pentru gomaj. Este un produs pe care mi l-am cumpărat de curând, l-ați văzut în haul-ul anterior. Este un produs care îmi place. S-ar putea în timp să mai schimb părerea despre el, nu știu, s-ar putea, dar momentan îmi place și consider că face o treabă destul de bună. Este vorba despre această mască de la Herbagen, mască pentru gomaj. Curăță destul de bine tenul, îmi place că îmi lasă fața destul de luminoasă după ce o folosesc. Chiar face o mică exfoliere, nu este foarte, foarte abrazivă această mască. Cei de la Herbagen recomandă utilizarea acestei măști o dată sau de două ori pe săptămână, în funcție de cât de încărcat este tenul, și spun că trebuie aplicată doar pe zonele unde tenul este mai încărcat. Eu o aplic chiar pe toată fața, în zonele acestea o aplic în obraj, o aplic într-un strat foarte, foarte fin și insist cu ea în zonele unde pielea este mai încărcată, adică în zona T. Face o treabă destul de bună, îmi lasă pielea destul de curată, îmi lasă pielea luminoasă. Îmi place să o dau jos cu un astfel de prosopel din bumbac, pentru că mi se pare că exfolierea se face chiar mai bine dacă o dau jos cu un prosop din acesta.
Ce să zic, deocamdată sunt mulțumită de rezultate, pe termen lung s-ar putea să nu mai fiu chiar atât de mulțumită sau din contră, s-ar putea să-mi placă foarte tare și să mi-o recumpăr, dar am zis să vă vorbesc despre această mască pentru că am arătat-o în haul și de atunci am folosit-o și mi-am format așa cât de cât o impresie despre ea și am zis să o includ aici. De obicei, când vine vorba de exfoliere, folosesc rețete făcute în casă, dar am zis hai să încerc și eu astfel de mască și, sinceră să fiu, îmi place destul de mult produsul. O altă mască pe care o folosesc este aceasta de la Avon, din gama Planet Spa, Blissfully Nourishing. Este o mască cu un deșea african. Este o mască hrănitoare care nu este neapărat potrivită pentru tipul meu de ten, dar funcționează foarte bine și, în general, mi-o aplic pe toată fața. Îmi place să folosesc această mască după ce mi-am făcut o exfoliere, fie că folosesc un exfoliant făcut în casă, fie că folosesc masca pentru gomaj pe care tocmai v-am arătat-o. După exfoliere, această mască funcționează super bine. Ce-mi place mie la acest produs este că după ce l-aplic pe față, la câteva minute observ că masca începe să dispară de pe tenul meu. Asta pentru că ea intră în piele și vezi efectiv că masca acționează. Intră în piele și simți, după ce o dai jos, chiar îți simți tenul hidratat în profunzime. Lasă o piele foarte fină, foarte catifelată și comparativ cu masca hrănitoare de la Pelamar, pe care v-am arătat-o la început, aceasta nu-mi lasă o peliculă grasă pe zona T. Îmi place mult această mască, îmi plac în general produsele de la Avon din gama Planet Spa, mi se par niște produse foarte bune. Și ce să zic, vă recomand acest produs dacă aveți tenul normal, uscat, deshidratat, vă recomand acest produs, ar putea să vă placă foarte mult, mai mult decât îmi place mie cu tenul meu mixt, dar vă recomand și dacă aveți tenul mixt sau tenul gras, cum am spus și în videoclipul anterior, în cel de marți, chiar dacă aveți tenul mixt sau gras, aveți nevoie și de hidratare. Această mască pare să facă o treabă foarte bună în acest sens. Eu o folosesc o dată pe săptămână sau o dată la 10 zile, nu o folosesc foarte, foarte des. Ar fi prea mult pentru tenul meu, dar o dată pe săptămână sau o dată la 10 zile folosesc și această mască. Acestea sunt măștile pe care eu le am în momentul de față și pe care le folosesc. Pe lângă acestea, îmi cumpăr și alte măști din acelea pentru o singură utilizare. Într-o vreme foloseam și o mască de la Douglas. Venea într-un recipient verde foarte, foarte mic, era o mască specială pentru tenul mixt și gras. Era tot pe bază de pudră de argilă și îmi plăcea foarte mult acea mască. Îmi place în continuare, doar că am destule și nu mi-am mai cumpărat-o pe aceea. Îmi place să folosesc și plasturi din aceea pentru extragerea punctelor negre. Pentru mine cel mai bine funcționează aceștia de la Seven Heaven. Și vă recomand, cred că am mai spus chestia asta, dar o spun încă o dată, vă recomand să folosiți acești plasturi după ce ați făcut o baie fierbinte, pentru că aveți porii deschiși și funcționează mult mai bine așa acești plasturi decât dacă i-ați aplicat pe tenul curat imediat după ce v-ați demachiat sau dimineața după ce v-ați trezit. Vă recomand să-i folosiți după o baie fierbinte când porii sunt deschiși și ei chiar extrag foarte bine punctele negre. Nu să extragă toate punctele negre odată și nu vă așteptați că după ce ați folosit un plasture din acesta să aveți o piele cam palmă, cum se zice, dar folosindu-i în mod constant o să observați îmbunătățiri la nivelul punctelor negre. Da, cam acestea sunt măștile pe care le folosesc. Masca aceea de la Garnier pe care v-am arătat-o în haul și v-am arătat-o și joi, în videoclipul de joi, încă nu am folosit-o. Dar o să o folosesc și o să vă spun impresia mea despre ea. În general, review-urile sunt foarte bune pentru acel produs, așa că mă aștept cât de cât să funcționeze și pentru mine. Cam acesta a fost videoclipul de astăzi. În zona de comentarii aștept ca de obicei impresiile voastre despre aceste produse, dacă le-ați folosit și vouă cum vi se par, dacă au funcționat sau dacă nu au funcționat. Dacă aveți vreo mască să-mi recomandați, dacă vă place un produs în mod deosebit. Eu cu siguranță vreau să încerc măști și îmi plac foarte mult măștile și sunt tot timpul dispusă să încerc chestii noi în această zonă. De fapt, când vine vorba de îngrijire și de make-up, mereu sunt dispusă să încerc produse noi. Nu uitați de concurs, pentru că pe canalul meu de YouTube are loc un concurs, este activ. Concursul ține până duminică 26 februarie. O să vă las pe ecran link către videoclipul de concurs. Și cam acesta a fost clipul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să-i dați un like, să-i dați un share, să vă abonați canalul meu de YouTube în cazul în care nu ați făcut-o deja. Mă puteți găsi pe toate canalele social media cu ID-ul și KingQuest. Și până data viitoare v-am pupat, toate cele bune, la revedere!